să știi că dacă aș crede o clipă că se poate schimba ceva fundamental în locul ăsta, te-aș îndemna să stai și să lupți. Dar cred că e destul că am stat noi cu gândul ăsta. Să mai încerce și alții, că noi am încercat. Aproape că există un consens în ce privește corupția morală din societatea românească. Blamăm politicienii, toți mint, toți fură, ne mirăm că nu fac binele din propria lor inițiativă și își văd propriul interes și trebuie să stai cu gura pe ei, trebuie să-i pândești să nu fure și parcă abia căutăm motive să fim dezamăgiți de clasa politică din România. Al doilea țap ispășitor sunt marginalii și defavorizații. Sunt cei sărași care trăiesc în mizerie atât în mediul urban cât și în mediul rural. Acea categorie socială care umflă statisticile de abandon școlar, număr de crime, furturi și violuri și voturi greșite pe cap de locuitor. De asemenea sunt romii, care și ei umflă aceleași statistici, acei români de altă etnie care ne fac de rușine atât în ochii noștri cât și ai Occidentului. Și soluțiile pentru această corupție morală situată la extreme le știm cu toții. DNA pentru politicieni, educație și integrare pentru marginali și defavorizați. În mijlocul acestei mlaștini morale avem totuși o oază de speranță și normalitate. Clasa medie din România. Această clasă medie cu reflexe civice dezvoltate, cu impozite plătite, cu educație peste medie și cu un discurs moralizator atât către politicieni cât și către pulime. Problema pe care vreau să o ridic acum privește fix această clasă medie pe care ne-am obișnuit să o ridicăm în slăbi și cu majoritatea dintre noi credem că face parte din ea, e posibil să fim miopi atunci când încercăm să ne privim cu sinceritate fundamentele noastre morale. Și în această incursiune în lumea morală a clasei medii, cred că arta ne poate da o mână de ajutor. În cazul de față avem cinematografia, reprezentată de filmul Bacalaureat, regizat de Cristian Mungiu și apărut în 2016. Și povestea e simplă, o fată adolescentă a unei familii de clasă medie, el medic, ea bibliotecară, dintr-un oraș de provincie, este atacată fix înaintea bacului. Și avem de-a face cu o familie educată, care parcă urmează clișeul din filmele cu naziștii. Tatăl ascultă muzică clasică, mama ascultă muzică clasică. În fine, fiica ajunge traumatizată, cu mâna dreaptă în gips, riscă chiar să nu fie primită la examene, nu poate să scrie repede și dacă ia note mici la bacalaureat, consecințele sunt catastrofice. Pierde bursa de la universitate din Anglia. Și plecarea ei la studii în străinătate reprezintă idealul părinților, care nu doresc ca propria lor fiică să rămână în țară și să plătească costurile enorme ale vieții din România. Ai tu măcar vreo idee cam ce ar trebui să facem noi ca să duci tu viața pe care ai dus-o? Filmul urmează demersurile tatălui de a interveni în numele copilului pe lângă directorul de școală, care apoi să intervină pe lângă comisie pentru a rezolva această problemă. Și de aici lucrurile o iau raznă. Tatăl intră în același sistem ancestral de favoruri și servicii pentru a-și asigura propriile interese. Interese dincolo de lege și normele morale. Un tată care în numele copilului nici nu vrea să audă de reguli și proceduri. Să uitați, regulamentul prevede altă procedură pentru situații. Domnul președinte. Însă procedura pentru astfel de situații... Ce procedură, domnule director? Și noi regătăm ce le-a întâmplat, însă ce se prevede noi? Domnul director, eu ceea ce... Un tată care privește moralitatea drept un lux care ascunde compromisurile necesare supraviețuirii. Un lux pe care doar cei ținuți în puf și îl permit. Nu înțeleg că un cost întotdeauna dacă vrei să fii corect. Și eu mi l-am asumat. Tu ți l-ai asumat pentru că m-am îngrijit eu de toate, de asta ți-ai permis tu să ți l-asumi. În această întreagă aventură este implicat și șeful postului de poliție, este implicat și un viceprimar, un director de școală, comisia de la BAC. Practic o serie de compromisuri morale care cuprind ca un cancer toată rețeaua de cunoștințe, colegi, relații din acest mic oraș de provincie. Un cancer care cuprinde și propria familie, căci costurile morale se răsfrâng și asupra tatălui, și asupra mamei, și asupra copilului. Căci paradoxul din această situație este că o mână spală pe alta, într-un final murdărește ambele mâini. Trebuia să intervii pentru ea. Că așa, după ce am zis vreodată, ce valoare mai are. În acest malaxor, practic toți calcă strâmbi. Și în același timp toți își fac iluzia că sunt ori cinstiți, ori nu au de ales. De să știți că eu nu fac lucruri din astea. Casa asta și tot ce vedeți ne-am din muncă cinstită, să știți. Și adormirea conștiinței proprii se produce prin această ambiguitate morală generalizată din societatea noastră. Ne-am descurcat. Dar cum? Cum ne-am descurcat? Avem practic de-a face cu un lanț al slăbiciunilor pornit dintr-un trecut umilitor care încă ne corupe prezentul și care ar putea fi rupt doar prin plecarea în paradisurile din afara granițelor. Când ai să ajungi tu acolo în Kensington Garden și este plin printre veverițele alea care vin după tine, să vezi tu cum lumea asta de aici o să ți se pară așa de departe că este întrebat că există cu adevărat.
În aventura acestor intervenții, numele copilului, care trebuie să răscumpere compromisurile și greutățile părinților, tatăl navighează cu ajutorul celebrului instructaj machiavelic. Scopul scuză mișloacele. Uneori în viață, ceea ce contează cel mai mult e rezultatul. Și nu vreau să mă înțelegi greșit. Noi te-am crescut în ideea asta că întotdeauna să fii corectă. Însă trăim aici unde trăim. Și acum vine partea cea mai interesantă, care pare să indice povestea filmului și lipsa de sustenabilitate a compromisurilor morale. Ca în cazul minciunii, încălcarea legii și a moralității are picioare scurte. Compromisurile morale ale tatălui nu duc către paradisul promis. Nu rezolvă lucrurile și devin acte ratate în toată regula. Mesajul ar putea fi următorul. Corupția nu rezolvă mare lucru, este impotentă în demersurile ei și conturează un tablou necruzător al unei societăți cu repere morale pline de ambiguitate. O societate formată din oameni care, Doamne iartă-mă, parcă nu știu pe ce lume se află. Sau încă nu s-au hotărât în ce fel de lume doresc să trăiască. Asta este puntea de neprevăzută. Pentru că n-a fost mai rău. Dar tot greu e. Că nici nu știi cum e mai bine. Pe aia și greu. În această lume autohtonă, atât de cunoscută nouă, dreptatea, reprezentată aici de polițiști și procurori, se face selectiv, fără entuziasm și se izbește de rezistența celor care se descurcă și ei cum pot. Nu întâmplător, o reacție a procurorilor aduce aminte de lumea mafiotă din Nașul. Ați venit cu cătușele? Haideți, domn doctor, suntem și noi oameni ce Dumnezeu. Am primit asta de la domnul Bunai acum. Credeți că vă face trebuință? Facem și noi treaba, de ce nu ne înțelegeți? Bun, sir. What have I ever done to make you treat me so respectfully? Sau nu întâmplător avem parte de această imagine cu polițistul orb sau cu același polițist care folosește parcă un filtru greșit de a vedea răul, care este, după cum știm, la ceilalți, deloc în noi înșine. Problema la noi știți care este? Fiecare vede mai degrabă paiul din ochiul celuilalt decât bârna din ochiul lui. Adică mai precis ce vreți să spuneți? Bacalaureat pare incizia adâncă și dureroasă în moravurile clasei medii din România, care în ciuda idealurilor declarate și a fugii de trecutul comunist, perpetuează din păcate aceleași comportamente imorale și neproductive pentru binele general. Copiii, chiar dacă se ghidează după alte coduri morale, într-un final fiica nu acceptă să lase un semn pe teza de bac pentru a fi corectată în regim special, copiii primesc în față o notă de plată în care s-au consumat multe lucruri neonorabile, care le afectează și lor sănătatea morală. Finalul filmului nu este unul fericit după rețeta clasică hollywoodiană. Festivitatea de premiere de la sfârșit de an școlar are drept fundal la acea melodie cu accente nostalgice, o melodie care acum sună funerar, dacă ne aducem aminte de mizerile petrecute din jurul ei. Bacalaureat spune de asemenea despre necesitatea morală a artei, despre necesitatea unei oglinzi aruncate societății noastre, o oglindă care devine și un fel de judecată artistică care cere în subtextul ei un Nuremberg moral, care nu a avut loc după căderea comunismului și care, din păcate, prin efectele invizibilității pădurii din cauza copacilor, nu are loc nici acum. Salut, sunt Adrian și vă mulțumesc că ați urmărit acest scurt eseu video. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să dați un like sau un share. Mă ajută să cresc acest canal. De asemenea, dacă sunteți interesați de anumite teme și subiecte, puteți lăsa propunerile voastre în secțiunea de comentarii sau printr-un simplu mesaj.